Iată-i pe dragii noștri Robert și Iasmina. Îi salutăm. Aveți grijă de voi. Da? Mulțumim. Drumuri bune. Să vă bucurați de experiența asta în Norvegia. Hai că după mici peripeții și neînțelegeri, da, e bine să întreb de 2 ori, v-am mai zis, întrebați de 2 ori de ce nu sunteți sigur. No, bine că am ajuns cu bine și oficial, welcome to Norvegia. Super tare. Se vede în oglindă. Avem un Volvo care ne urmărește de ceva timp. Noi între timp ne-am făcut self-check-in la Gabi în casă, ne-a lăsat instrucțiunile. Am fost să mâncăm un kebab la ora 11 noaptea și acum mergem să vedem apusul. Hai la colesterol, Hai, habibi. Da. Încheiem ziua 7-a. Exact, într-un mod super. Unic până Unic, acum, exact, putem spune. Exact. Bună dimineața, oameni faini! Suntem în ziua... Viața. Cât e? 7? 7, da. Ziua 7, tot 7 spre aici. 8, cum se zice, nu? Tot aici în Hanstholm, la... Ina și Răzvan. Salut! Așa. Bună tuturor. Și astăzi este ziua cea mare, plecăm spre Norvegia, o să avem de făcut din 2 rute, de fapt din 3 segmente, pentru că avem 130-140 de kilometri până la ferry. Acolo o să fie vreo 3 ore jumate cu ferry, trecem Marea Nordului, ajungem în Kristiansand și de acolo încă vreo 250 de kilometri până în Stavanger sau Stavanger, cum vreți voi să ziceți, la Gabi, la prietenii noștri din Arad. Le mulțumim frumos în avans că o să ne primească la ei. Bineînțeles, mulțumim și lui Răzvan și lui Ina că ne-au primit aici Mare 2 drag. zile. A fost o plăcere să vă avem cu noi și vă mai așteptăm cu mare drag. Cu siguranță ne vom vedea, nu știm când, poate chiar la întoarcere sau cu altă ocazie. Super. Și avem o mică surpriză. O veni Moș Crăciun în iulie. Da, mulțumesc Răzvan și Ina pentru aceste mănuși foarte faine, legere, mulțumesc. Ai văzut ce ai primit? Uite. Vezi dacă sunt cu minte. Ai Păi, văzut. tu n-ai fost cu mine. Da. Bă, eu am o vorbă. Mai bine cu minte decât fără. Da. Bine, ne vedem pe drum. Vedem. Ciao, ciao. Iată-i Și pe fază, urcarea lui Asmina. pe dragii noștri Robert și Iasmina. Îi salutăm. Aveți grijă de voi. Da? Mulțumim. Drumuri bune. Să vă bucurați de experiența asta în Norvegia. Și să ne vedem cu drag înapoi. Cu Aici siguranță. la Clubul Motocicliștilor. Cu siguranță, mulțumim. N-aveți pentru ce. Ciao. Vă pupăm, pa, pa! Ce frumoase îs. Chiar mulțumim frumos pentru ele. Au o poveste și alea, cum le-au primit, cum le-au donat. No, frumos, frumos. Apreciem. La ora 10:20 ne arată că ajungem la ferry în Hristalm. Și 130 un pic de kilometri. Asta înseamnă că nu o să facem pauze prea multe, că la 12:30 pleacă ferry, asta înseamnă că până la 11 trebuie să fim acolo. Deci o să mergem. Plinul l-am făcut de ieri. Vremea e bună. Noi ne-am echipat de ploaie, dar ne-l luat mai mult pentru vânt. Că teoretic ploaie nu arată astăzi până după masă. Suntem optimiști că o fi fain. Și mult ne bucurăm că am reușit să stăm aici cu ei, deci numai beneficii. Odată că cunoști niște oameni minunați, cu siguranță se vor lega niște relații faine de durată. Pe noi, fiind încă micuți, ne ajută foarte mult ca cineva să ne primească la ei și să putem sta o noapte sau 2. Experiența în sine, tot. La drum. Ziua 7-a începem cu puțin peste 2000 de kilometri din marea noastră aventură spre Norvegia. Am plecat de acasă cu
vreo 192.000 și vreo 200 de kilometri pe bord și acum avem 194.330. Deci avem vreo 2.050-2.100 de kilometri, cam așa. Am venit doar pe drumuri mici, noi nu circulăm niciodată pe autostrăzi, după cum bine știți probabil cei care ne urmăriți. Așa mult ne plac drumuri din astea mici, uite, și aici avem limita maximă de 80 de km la oră. Sunt între a 5 la 4.000 de ture. Frumos, rotund, lejer. Bate un pic vântul, nu foarte tare, dar bate un pic. Am plecat cu 15-16 grade. Uite ce fain, aici sunt campinguri, locuri de oprit, de parcare. Ar fi fost ok să găsim și noi, uite, un loc ca ăsta, dar acum am trecut deja. Să ne oprim, să mâncăm o banană, să bem o gură de apă. Avem făcut deja 95 de kilometri și mai avem până la ferry 40 de minute, 38 de kilometri. Ne arată în continuare că am ajunge la ora 10:23. Noi dacă ajungem undeva pe la ora 11, e perfect să fim cu o oră jumate aproximativ, o oră și ceva înainte de îmbarcare, de plecare de fapt, că îmbarcarea e un pic mai repede. Mai avem 33 de kilometri până la port, la Crystals, unde luăm ferry, și am zis să oprim, că am găsit parcarea asta micuță și un WC acolo public. Parcare mică, drăguță. Să stăm, mâncăm ceva și ne continuăm drumul. Preferăm să fim din timp acolo. Mai stăm pe acolo un pic și o fi fain, ne bucurăm că e ziua cea mare. Uai. Este ora 10:45. Nu, este ora 10:34, îmi cer scuze, la 10:45 îmi dă că ajungem în port. Am mai face pe 2,5 km 10 minute. Ceea ce nu cred, dar probabil simte că intrarea acolo la ferry. Deja apar motocicliștii, apare aglomerația. Hai că am fost furat de peisaj și am luat-o pe intersecția greșită, trebuie să fac chiar dreapta, că ne învârte un pic. Nu știu exact cum e acolo cu sensurile de mers și cu posibilitatea de a întoarce. De-aia prefer să înconjur un pic decât să-mi fac probleme. Acum e corectă și treaba cu Google Maps, de multe ori te încurcă un pic, dar n-am de unde să știu, mai bine mă iau acum după el. Da, că uite, noi trebuie să coborâm sub acest pasaj. Pe drumul de sub fac dreapta și mă duc încolo, uite acolo pe sub, deci știe el ceva. Destul de multă lume se îndreaptă spre ferry. Haida! Nederlandul cu ciopăroiul. Da, ai văzut că și el a venit din direcția ce v-am zis eu și o trebuie să întoarcă. Și a făcut-o românească, cum s-ar spune. Bun, check-in, varianta stângă, color line, check-in. Ia hârtiile, color line avem, e ok? Suntem bine? Întreabă-l pe om. E un pic de nebunie acum, nu cumva să o luăm greșit sau ceva.
Prefer să întreb de 2 ori. Ce logistică trebuie să ai aici cu gestionarea, cu tot, cu care, unde merge încărcat, după dimensiuni, că știm atunci când am fost pe Corsica în primăvară 2023. Nu știu, înainte. Nu știu, hai să mergem și noi înainte, habar n-am. Unde merg motoriștii, unde se eliberează. În principiu, cred că ne trebuie undeva la... Uite, passport control, ID control. Îți scrie acolo pe geam, uite. Uite, și ne zice că no cash, only card. Eu trebuie să am grijă că îs lat să nu mă bag foarte aproape de perete. Aici pot opri navigarea, că de aici deja ne luăm după indicațiile oamenilor. Oricum, super Scula, CarPuride-ul chiar își face treaba. Intrați în descriere și aveți linkuri spre produse, spre W502, W702. Să nu uitați de codul de reducere, Luții50, aveți $50 reducere. Chiar sunt foarte faine. Dacă călătoriți destul de mult și nu mai vreți să aveți telefonul pus aici, frumos cu Apple Car sau Android Auto, ați scăpat de o grijă, e waterproof, se vede perfect în lumină puternică, așa cum, uite, de exemplu, lumina e soarele din spate și se vede foarte bine. Nu știu ce verifică la domnul din Nederland. E bine că e vreme faină și că nu trebuie să stăm în ploaie. Să verificăm și vremea pe ferry, un pic așa constrâns de situație, să zic, și panicat de ploaia ce poate să vină după masă spre seară. Acum e ora 10:43, noi de aici plecăm pe la 12 și un sfert sau 12 jumate. Facem 3 ore și ceva, deci clar după 4 ajungem și de acolo mai avem încă vreo 4 ore până în Stavanger. Să fie o zi lungă. Nu știu, omul nu cumva să-și ia acum ceva, oare? Că îi durează foarte mult. Poate îi face acum actele, poate acum au plătit, nu știu, n-am idee. Acum i-au dat ceva pe geam. Aha, să-și pună pe oglindă. Au primit cedula verde, de care ne-a zis și Bobby. Ce vezi că îți primești un tichet cu elastic să ți-l pui pe oglindă. Eu tare cred că ei acum au cumpărat biletele sau ceva. Și eu așa cred că o dura foarte mult. În mod normal numai îți verifică, să uite, să ai numele, să ai plata făcută. Să-mi trag și eu asta mai jos la gură să mă poată să mă vadă. Uite, vezi ce repede merge dacă ai totul luat. Hello. Hello. Yes. Just go to lane number 30. 13. Okay. Here? Just follow the numbers. Okay, thank you very much. 13. 13. Dar pe asta n-am nimic. O zis, asta e 13 și suntem primii aici. Sigur, ai înțeles bine? Na, hai că începem cu mici peripeții. Eu am înțeles și în germană și în engleză 13. Și de fapt este 30. 26, 29, 30. Aici sunt toți motoriștii noștri. Na, se mai întâmplă. Să ne băgăm și noi aici așa. Hai că după mici peripeții și neînțelegeri, da, e bine să întreb de 2 ori, v-am mai zis, întrebați de 2 ori de ce nu sunteți sigur. Eu am înțeles 13, Iasmina a zis, bă, eu nu știu ce a zis aia, dar nu știu dacă a zis 13. Mă zic, mă, e ori 13, ori 30.
mă duc înapoi să întreb și m-am dus și zicea nu la 13, la 30. Și într-adevăr aici e tot rândul de motocicliști. E ora, cât e acum, cred că 11. Deci mai avem de așteptat, dar e bine că e vreme bună, am ajuns, e tot ok. De aici acum numai să așteptăm. Și da, astăzi, cum vă zic, e ziua cea mare. Mergem în Norvegia după 7 zile, uite că am ajuns și în punctul ăsta. Uite că mergem pe aici pe jos și ori debarcat pe ea pe sus, mă, ce tare! Și, practic, acum mergem pe apă. Nu mă încet, vai, zici că suntem la întrunire de motocicliști, uite cât sus. Da, câtă lume. Ce-mi place la feriul ăsta față de ăla din Corsica, că intri prin spate și ieși prin față. În Corsica intrai prin spate și la un moment dat te întorceai și așteptai tot rândul să se întoarcă, să iasă camioanele, tirul. I give you 2, 1. Please, one blue. Ah, mie nu-mi dai albastru să semene cu motorul? Bagă-l acolo jos în gaura aia. Îmi trebuie brâul și mănușile. Să nu afectăm șaua. Mai dăm lada jos sau Nu, lăsăm așa? nu. Uite așa, punem brâul. Și trecem Kinga, uite așa. Acum încerc. Nu are unde să se ducă, gata. Nu dăm lada jos, hai să vedem ce-i pe aici, câtă lume îi. Hai să vedem. Ah, hai că nici ok. Bun, transalpul l-am legat. Motocicliștii încă stau să-și lege lucrurile. Aici vine camionul, aici trebuie să ne tragem. Și pe unde intrăm? Mai în față. Mai vine busul. Hai să treacă busul. Ai grijă, trage-te un pic. Și acum în față și pe stânga. Exit. Foi, am ajuns sus, am urcat câteva etaje. N-am știut să ieșim, scria, într-adevăr, exit, dar eu mă așteptam să scrie intrare, entrance, că intri pe vas, în ferry, în fine, a venit domnul ăla care e responsabil acolo cu organizarea, cu legatul, a început să urle la noi, că el nu crede că suntem proști, suntem proști, asta e a doua oară cu ferry din asta mare, toată lumea a pornit de undeva. În fine, bine că știm unde suntem acum, la deck A, de fapt culoarul ăla e A și deck 3, etajul 3. Uite acolo un alt ferry imens. Tot de la Color Line cu care mergem și noi. Apropo, am plătit 113 euro, doar dus, 2 persoane și o motocicletă. Ferry-ul acum pleacă din port, dar nouă ne este foarte foame, așa că ne-am luat 2 pizza și ceva dirty fries cu bacon și am plătit 257 de NOK, aia nu știu cât e, vreo 26 de euro. Murim de foame, deci ne rugă. Din păcate ferry-ul acum părăsește portul, dar nu ies afară din Lasă că după aia stăm tot afară. până nu mâncăm. După aia mergem afară pe deck, vedem, mai prindem noi ceva.
Nu se vede mare lucru, dar suntem chiar la jumătatea drumului între Hirsthals și Kristiansand. Se deschide poarta, problema e că fix cei doi motocicliști polonezi din fața noastră nu au venit și o să trebuiască cumva să ieșim aici în stânga. Băi, numai că s-au pierdut pe ferry undeva. Traseul până la Gabi, la Muscan, 3 ore și 18 minute, 223 de kilometri. Să trebuiască să și alimentăm undeva. Ala cu busul nu ne lasă. O să stăm ultimii. Acum ne lasă. Doamne, dar unde s-au pierdut polonezii ăștia, bă? Hai, ciudată situație. Exit în stânga. Bun, am ieșit de nebunie. Nu am mai filmat pe ferry nimic, acum au ajuns în port, că trebuie să coborâm, deci au fost mulțime de oameni, bolunzeală. E destul de complicată treaba. E un pic de gestionat treaba pe aici. No, uite ferry-ul și uite mașinile alea de sus unde am stat noi. No, bine că am ajuns cu bine și oficial welcome to Norvegia. Super tare. Vreme bună. Am mai studiat prognoza meteo și s-ar putea numai de la noapte de mâine dimineață sau la noapte să vină vremea rea. Deci s-ar putea să ajungem ok astăzi în Stavanger. Mi-mi place să zic Stavanger. Hai, dar ce îmbârligătură e pe aici. Dacă vă uitați pe hartă, nebunie. Uite și bicicliști. Aici undeva ieșim și facem stânga și ieșim în drumul ăsta principal. Și apropo, în spatele nostru avem un Transal din ăla fain din 87, 88, ăla chiar primul model cu motorul negru. Wow, ăla cu busul și cu microbusul nu și-or acorda prioritate. E nebunie, e așa de acasă când te uiți, ce mare lucru. E mare lucru. Implică multe chestii, foarte multă atenție. Sunt multe necunoscute, nemai fiind în zonele astea și să faci lucrurile astea. Ora este 3:40. Dar e bine, am crezut că ajungem la vreo 4 și ceva. E bine. 3:40 cu vreo 4 ore pe drum. Nissan Graphic. Și avem 20 de grade. Super ok. Aici e un pic mai delicat, că uite-te ce pant avem de urcat. Și se tot opresc mașinile în mijlocul drumului. Acolo sus avem semn giratoriu cu cedează trecerea. Mă pot eu băga pe aici pe lângă, ba pot.
Trag aici și noi facem în față. Aici și... nu, aici, pe sub pod. Pe sub pod. Trecem printr-un tunel. Rămânem în dreapta, îmi zice. Ăsta își spală parbrizul. Vai, ce ne șprițuie. Uite, numai tunele. Da, și ăsta e un tunel. Ce gălăgie îi aici. E fain, dar e emoția aia, cum e totul e nou, totul e aglomerat. Plin de semne din astea că suntem filmați și că sunt camere și radare. O limită de 60 la oră. Și numai înainte. Spre Stavanger. Deci, aparent, cum am ieșit din Kristiansand, ne-au băgat pe drumul ăsta mare, vin deja de vreo, 15 km. Pare ca o autostradă, dar nu cred că e autostradă, e E39. Și apare pe dreapta câte o tablă cu autopass.no, că 28 de coroane pentru mașină și, nu știu, 40 de coroane pentru dubițe. Eu, din câte am înțeles, la motociclete nu e cu taxe. Dar e ciudat că mă bagă în drumul ăsta ca regim de autostradă, cu toate că eu le-am debifate, deci nu știu care-i treaba. Oricum pare cam singurul drum de aici. Cred că e doar un drum expres. Că și viteza limită e 110. Deci cred că e un drum din ăsta mare, expres și aia e. Nu-i stres. Astăzi, oricum, intenția noastră e să ajungem la Stavanger, să fim uscați și să fim ok. Mai departe, vedem ce-o fi. Trebuie să găsim o benzinărie undeva. Dacă avem primul contact cu apa, ce frumos e. Începe să arate a Norvegia, dintr-un pod în altul, dintr-un pod în tunel și tot așa. Uite ce drăguț! Între timp, acest drum E39 a devenit un drum așa cum am crezut noi că trebuie să fie, și anume exact cum puteți vedea, un drum mic, virajat. M-am speriat prima oară că n-am înțeles nimic de nimic. Eu având autostrăzile debifate, el să mă bage pe autostradă, un pic ciudat. Dar se pare că totul a revenit la normal. Am văzut că au foarte multă limită de 60 la oră. Acum avem un pic de 70. E frumos. E un fel de Austria combinată. Așa, nu știu, interesant deocamdată. Frumos. Hai că intrăm în benzinăria asta și să vedem ce-i de capul ei. E cu contactless. E ca dincolo. Exact varianta ca în Danemarca. Asta e bine că deja o cunosc. Am alimentat 13 litri, 300 de coroane norvegiene. Aia vine 26 de euro. Ne-am repornit la drum, dar am uitat să-mi iau mănușile. Trebuie să mă opresc undeva să mi le iau, că mă bate soarele și vântul. Că de frig nu-i frig. Sunt 19 grade, am mânerele încălzite pornite. Dar mă bate un pic vântul, simt așa cum mă furnică și mă bate și soarele. Mă bronzez, aiurea mă arde.
Mai 170 de kilometri până la Stavanger, 2 ore jumate de mers. Drumul iară s-a lățit un pic, avem limită de viteză 80 pe aici. Uite ce trecătoare faină. Poate să treacă și animalele pe acolo. Tot e împădurit peste acest arc de verdeață. Dar uite că este gard, deci animalele în drum nu intră. Uite, gard tot de-a roata. Gard și acolo sus. Acum remarcăm că e ora 5 după masa și soarele e sus, zici că e ora 12:01 cam în România. Uite unde e. Chiar sus. One goal, one vision. Bine. Îmi place dunga asta galbenele ei. Tot e cu galben semnalizat. E fain, e altceva. Și uite că au totuși mult 60 la oră. Nu e chiar 50. Bine, aici suntem în afara localității. Este și un pic de 70, un pic de 80. Uite, cum urmează deja 70. Uite ce fain, oamenii cu camperele. Stai unde vrei aici. Am oprit și vin motoriștii ăștia de pe ferry, prietenii noștri. Ne-am oprit pentru câteva secunde să vedem ce avem aici. O băltuță. Să ne întindem picioarele, acolo niște bărcuțe. Niște... Am vrut să le zic alge, dar nu sunt alge. Sunt ca alea de la Felix. Cum le zice? Nu-i nici trestie. Îmi scapă numele acum, cum le zice la alea. Nu feri, cred că. Da, ești fericit că ai ajuns în Norvegia. Ești fericit și somnoros. Deci de când am intrat în Danemarca, am un somn, dar nu e oboseală. E doar un somn, pur și simplu mi se închid ochii. Ascultați aici, donați-mi o cafea ca să-și revină Robert. Exact. Hai să bem o gură de cola, să mâncăm un biscuite și să continuăm drumul spre Gabi, că mai avem încă 130 de km, 2 ore. Și cum vă place sudul Norvegiei? Noi zicem că e fain, că e interesant. Abia așteptăm să urcăm un pic, să vedem locuri mult mai interesante. Oricum, prima impresie e așa cum ne-am așteptat, foarte fain. Un pic numai ne-a prins surprindere acolo, plecarea din port. A fost un pic de nebunie. Agitație, aglomerație, multe motoare, mașini, campere, tiruri. A fost un pic așa nebunie. Dar după câțiva kilometri, uitați ce avem. Zici că ești pe Lago di Garda, undeva în Italia. Pe Lago Como. Frumos. Limită de 70, venim deja de kilometri buni așa. Plin de tuneluri. Din astea de 2, 3, 400 de metri până la din alea de 3, 4 km. Uitați aici ruta. Numai pe lângă lacul ăsta mergem. Și încă 82 de kilometri numai înainte, nu schimbăm direcția, nu schimbăm drumul. 105 km în total. O oră jumate. Gavi momentan e plecat cu bicicleta pe munte. El e mare biciclist cu cursiera, se tot antrenează. O să ajungem probabil cam la fel la el în
Stavanger în Stavanger. Aici îmi place bucata asta aici. Drumul, apa și dincolo deja munții, dealurile, stânca, pădurea, verdeața și ritmul ăsta de 70, 80, 60 la oră, așa mă liniștește. Nu e agitația aia de pe drumuri, nimeni nu se înghesuie. Temperatura super faină, 18-20 de grade. Mai avem aproape 50 de kilometri până la Stavanger, dar m-a luat un frig. S-ar putea de la oboseală și de la somn ce mie, că vreau să opresc să-mi iau o bluziță pe mine. Uite aici o benzinărie, un loc de pauză. Hai să vedem unde putem opri la soare. Uite aici loc de motor. Ce peisaj frumos s-a deschis în fața noastră. Avem acele eoliene. Avem aici o mică baltă. E așa un pic înorat. Deja e trecut de ora 7 seara. Soarele încă e bine sus pe cer. Noi acum 10 minute am oprit pe partea dreaptă într-o stație din asta de benzinărie, unde aveau și ceva de mâncare lângă și am mâncat un hot dog în doi, vreo 5 euro și ceva, 60 de coroane de ale lor. Că ne-a luat un pic foame, eu mi-am luat bluza pe mine, am avut numai tricou sub. Mi-a fost un pic răcoare că îmi intra vântul pe la mâneci. Și vă zic, de 3 zile încoace, nu știu exact ce voiam, dar atâta mie de somn în permanență. Și nu am starea de oboseală, când zici că ești obosit, că ai făcut ceva, nu știu, toată ziua. Pur și simplu mi somn. Eu cred că e aerul, am schimbat latitudinea, am schimbat ceva. Până mă obișnuiesc. Am intrat în localitatea Algard, care e la 25 de kilometri distanță față de Stavanger. Și de aici e o tipă tare faină, care e evident motociclistă, face și touring. E sponsorizată de un an jumate cam de Husqvarna Scandinavia. Face ture foarte faine, videouri faine. Off She Goes e pagina ei și pe ea o cheamă Runa. Am urmărit destul de multe clipuri și chiar îmi place ce face și cum face. A umblat cam toată Norvegia, au făcut Finlanda. În primăvară a fost plecată o lună în Noua Zeelandă. Acolo a fost împreună cu tipa asta, la altă cu On Her Bike. Da, foarte fain. Deja sunt la un nivel mai mare în care trebuie doar să fii sănătos și să poți să îți vezi de treabă, în rest ți se oferă cam tot de către firmele mari. Bravo lor! Mă bucur pentru ele și sperăm că și noi într-o zi să fim măcar la nivelul la care sunt ele sau chiar mai sus. De ce nu? Uitați aici ce frumos se văd căsuțele pe dealuri. Soarele a cam dispărut după acești nori și noi mai avem jumătate de oră. Suntem prin localitatea Sanders și e destul de mare. Am văzut mai înainte în partea stângă, așa pe dealuri, numai clădiri mari, multe case. Mai avem 10 km. Uite, plin de bicicliști. Soarele și-a mai arătat un pic colții. Avem 18 grade.
Uite ce drăguți încolo. Aici mergem din roșu în roșu. Ți-ar plăcea o mașină din aia camper? Da, interesantă deja. Da, mai mult mi-ar plăcea un Renault Trafic. Un pic mai mare, o idee. Uite, din roșu în roșu, ce vă zic? Wow, uite acolo în zare, nu se vede foarte bine. Cu siguranță nu se vede pe camera mea. Dar e pista. Și avionul. Wow, ce fain. E la 4,5 km de locuința lui Gabi. Ce tare, și pleacă așa în mare. Niu. Vine altul. Vine unul, da, da. Nu cred, da? Gabi lângă aeroport. Da, o să vedem, înseamnă avioane. Uite, ăla au plecat. Și ăla vine, e un punct mic, mic, mic acolo. Și în foarte, foarte scurt timp ajungem. Mai avem 500 de metri. Ăla cu Volvo în spatele nostru a venit, cred că în ultimii 6-7 km. Și mai avem un hop, cum se zicea, mai un hop și am trecut de el. Deci dacă ăsta vine acum în dreapta după noi aici, bă, vine la cu Volvo. Suntem urmăriți. Se vede în oglindă. Avem un Volvo care ne urmărește de ceva timp. Uite că l-a oprit pe stânga, i-am oprit pe dreapta. Nu știu, stai să nu-mi dau seama, sincer. Aici și pe stânga. Cred că... Uite aici. Hai să vedem în poze. Uite, garajul alb, uite duba. Acoperișul. Ăsta-i. Ăsta-i garajul. Vezi, m-a plecat duba între timp. Și aici era uite, mașina albă acolo. Noi între timp ne-am făcut self-check-in la Gabi în casă, ne-a lăsat instrucțiunile cum putem intra și el mai face cam o oră, cum a zis el, a plecat cu bicicleta. Între timp i s-a stricat telefonul, nu mai funcționează touchscreen-ul, mi-a scris pe Messenger printr-un coleg cu cine cu bicicleta, mie nu mi-a apărut mesajul că nu ne avem la prieteni. Între timp eu am văzut un comment pe Facebook, am intrat eu la respectiv pe Messenger, când am intrat atunci mi-au apărut mesajele, deci e o întreagă nebuneală. Dar am ajuns, suntem bine, curând o să ajungă și el și vedem ce mai facem astăzi. Așa că încă nu încheiem ziua. Da, bine ai venit acasă. Dă să-ți flocoșesc barba. Te ajutăm ceva? Cu înghețata. Ce ai acolo? Înghețată, eu aici. Închid ușa. Da, absolut. Haide, God! Uite cum am pus ceasul. Uite ce bicicletă faină. A venit proprietarul, mi-a zis unde să parcăm. No, haide. Mută-l păpuiul. Omul s-a dus să se spele, că băgată 200 de km cu bicicla și ghiși unde a fost. Fix unde vrem noi să mergem, nu mâine, că mâine plouă, poimine. La Lissabon, pe serpentine pe acolo. Cât ai traseu? 200 de km. Auzi-l, mă, păpuiul meu. Chiar e fain. Brici. Ce tare e aici de biciclă ea. Mă, interesant. Shop. Hai. Na bun. Dezechiparea și vedem ce mai facem cu omul. Nici acum nu încheiem ziua încă. Ora 11 noapte și uitați cum e afară vremea. Acum ne întoarcem spre soare, uitați acolo. Am fost să mâncăm un kebab la ora 11 noaptea și acum mergem să vedem apusul. Au
Au mamă. Și cu Mere. cine? Cu prietenii noștri, minionii. Atât. Kiwi, mere la kiwi. Am venit la Apus. Cu miliția, uite-l pe ăsta. Ne-a dus cu duba. Uitați aici ce avem noi în spatele nostru. Și merem să admirăm romantic. Cum am zis, ora 11. Wow. Uite ce combinație. Uite aici ce mov albastru în stânga, aici. Și acolo avem roșu aprins. Da, Și aici avem o Roșu a prins, mama mia. desprinsă din povești. Habibi. Hai la colesterol, Hai, da. Habibi. Dașca, alții chiar vor să admire Apusul, nu ca noi. Facem un ispading. No. Când ați mai fost așa romantic? Pe Marea Nordului? Ia cu un zmeu, mă. Încerc. Vreau să fac și eu un story, nu de alta. Până Gabi își termină shawarma ce are el acolo, kebabul la farfurie. Noi vă mulțumim frumos că ne-ați urmărit și de această dată. Încheiem ziua 7-a. Exact, într-un mod superb. Unic până Unic, acum, exact, putem spune. Exact. Suntem pe o plajă din Stavanger. Cum e? Stavanger sau Sula. Stavanger? Stavanger Din și plaja se numește Sula. Da, deci cu Sula am Am terminat. și cu sufletul în rai, cum s-ar spune. Încheiem ziua 7-a de pe Marea Nordului, adică de lângă. Și știți ce aveți de făcut, un like, un subscribe, un comentariu ne ajută foarte mult. Și nu uitați să-mi cumpere o cafea. Și să ne vedem în ziua 8-a, nu știm unde, acum vorbim cu șeful să ne facem ceva planuri pentru mâine, poimâine, rest pe mâine. Și vedem ce ne iasă. Ne auzim curând, ceau! Ceau. Ciao, ciao.